Dacă banii încep să devină o problemă în viața ta, dar investițiile la bursă te sperie, acest material este pentru tine. Nu e necesar să fii bogat și nici expert în domeniul financiar pentru a deveni investitor pasiv. Contrar stereotipurilor, poți începe cu sume mici, atât timp cât înțelegi cum funcționează investițiile. Promisiunea mea este că la finalul acestui material vei înțelege exact care este primul pas dacă vrei să începi să investești și să profiți de avantajele fiscale disponibile. Bună tuturor! Să vorbim deschis! Bine ați revenit la seria de la Haos la Independență Financiară, unde scopul este simplu. Să înlocuim haosul financiar cu înțelegere, iar înțelegerea cu acțiune. Astăzi vorbim despre unul dintre cele mai utile instrumente fiscale pentru investitorii din UK. Conturile ISA. Poate te întrebi de ce să-ți asumi un astfel de risc în investiții, mai ales când acestea par complicate și există posibilitatea să pierzi bani. Răspunsul este simplu. Pentru tot mai mulți oameni, salariul nu mai este suficient pentru a construi viitorul pe care și-l doresc. Din fericire, există instrumente create pentru a face investițiile mai eficiente din punct de vedere fiscal și astfel mai atrăgătoare. Unul dintre ele este ISA, prescurtat pentru Individual Savings Account, sau în traducere liberă, conturi individuale de economii. Rolul unui astfel de tip de cont este să te ajute să economisești și sau investești, beneficiind de avantajele fiscale oferite de acesta. Bineînțeles, atât timp cât regulile lui sunt respectate. Instrumentul este disponibil în Anglia și diferite variații ale acestuia pot să fie găsite și în alte țări. Prin urmare, dacă nu vă aflați în aceeași țară ca și mine, cel mai probabil o să găsiți ceva similar. În UK există mai multe tipuri de ISA. Pentru început, cred totuși că merită să cunoști 3 dintre acestea. Cash ISA, Stocks and Shares ISA și Junior ISA. Primul, Cash ISA, este un tip de cont ideal pentru a salva bani. Acesta este oferit de bănci și platforme de investiții. Iar felul în care funcționează este foarte asemănător cu contul normal de economii. Diferența majoră fiind faptul că dobânda obținută este protejată fiscal. Așadar, dacă dorești să îți scutești banii de taxe și fluctuațiile pieței, conturile de tip Cash ISA sunt ideale. Atenție însă, acestea au dezavantajul major ca dobânda să fie relativ mică și uneori sub inflație. Al doilea tip de cont, Stocks and Shares ISA, este ideal pentru investitori începători și nu numai. Tot ce trebuie să faci este să alegi o platformă de investiții care oferă acest tip de cont. Apoi cumperi ETF-uri, obligațiuni, acțiuni sau alte instrumente aprobate pentru acest tip de cont și te bucuri de avantajele fiscale oferite. Orizontul de timp recomandat pentru astfel de achiziții este de minim 5 ani, în principal datorită riscurilor asociate cu investițiile la bursă. Simplu spus, indiferent dacă câștigurile tale sunt sau nu protejate de taxe, există posibilitatea de a pierde bani. Tocmai de aceea nu investim niciodată sume de bani de care vom avea nevoie luna viitoare. Acesta este principalul risc în lumea investițiilor și este necesar să ni le asumăm dacă ne dorim și roadele. Totuși, dacă investim doar atât cât suntem dispuși să considerăm cheltuit, atunci o mare parte din problemă este rezolvată. Până aici, cred că ISA a sunat promițător, însă trebuie neapărat menționat că aceste conturi au o limită de 20.000 de lire pe an, pentru fiecare adult. Felul în care alegi să aloci banii în fiecare tip de cont ISA îți aparține. Totuși, totalul nu poate să depășească 20.000 de lire pentru fiecare an fiscal. De asemenea, este bine de știut că în Anglia, anul fiscal începe în 6 aprilie și se termină în anul următor, 5 aprilie. Și încă un lucru, beneficiile nu se cumulează de la an la an. Practic, dacă anul fiscal trecut nu ai profitat de acest tip de cont, suma de 20.000 de lire nu se adaugă peste cei 20.000 disponibili în acest an.
Oare voi ce ziceți? Este mult sau puțin 20.000 de lire pe an? Vă aștept în comentarii cu răspunsurile voastre. Mai departe, al treilea tip de cont, Junior ISA, este unul destinat copiilor sub 18 ani și vine cu propria limită de 9.000 de lire pe an. Ea este separată de cea a părinților și fiecare copil are propria alocare anuală. Tutorii sau părinții copiilor pot contribui în acest tip de cont și ei sunt cei care îl administrează, însă banii aparțin copilului odată ce au fost depuși în contul Junior ISA. Mai mult, la împlinirea vârstei de 18 ani, aceștia sunt transferați într-un cont ISA pentru adulți și sunt în deplin control al copilului ajuns la maturitate legală. Un plus, dacă este să ne gândim la Junior ISA, este că bunicii, rudele apropiate sau chiar prietenii pot contribui la acesta atâta timp cât suma maximă de 9.000 de lire pe an nu este depășită. Un exemplu simplu, care include toate tipurile de conturi de tip ISA aduse în atenție astăzi, este după cum urmează. Mama și tatăl economisesc fiecare câte 10.000 de lire într-un cont de tip Cash ISA și investesc aceeași sumă într-un cont de tip Stocks and Shares ISA, iar ambii copii primesc câte 9.000 de lire în conturi Junior ISA separate. Astfel, totalul scutit de taxe fiind 58.000 de lire pentru această familie în anul fiscal curent. Sau un exemplu mai realist, în care ambii părinți au toleranță redusă la risc și totuși au curaj să consume mai puțin în prezent și să investească la bursă cu ajutorul conturilor de tip ISA. Suma totală alocată lunar este de 500 de lire. Fiecare adult contribuie câte 200 de lire lunar și fiecare copil are o alocare de 50 de lire din alocația lor. Conturile folosite sunt unele de tip Stocks and Shares ISA și Junior ISA. Poate că această familie nu investește sume spectaculoase, dar fiecare lună îi apropie puțin mai mult de viitorul pe care și-l doresc. Alegerea lor de a nu rămâne pasivi într-o lume în care devine tot mai ușor și răspândit să-ți arăți nemulțumirea este una puternică. Și dacă este să rămâi cu o singură idee din acest material, aș vrea să fie înțelegerea că poți să investești la bursă optimizat fiscal cu ajutorul conturilor de tip ISA. Iar un scurt disclaimer, acest material are scop educațional și reflectă experiența și documentarea mea. Nu reprezintă consultanță financiară sau fiscală. Dacă urmează să iei decizii importante, încurajarea mea este să discuți cu un specialist autorizat care îți poate oferi recomandări adaptate situației tale. Și înainte să închei, aș vrea să-ți spun că dulapul meu este plin de haine pe care nu le port prea des. Dacă aș aduna cât au costat, probabil mult mai mult decât merită raportat la fericirea pe care mi-o aduc. În schimb, fiecare liră pe care o investesc pentru omul care voi fi peste 20 de ani îmi oferă liniște. Pentru mine, asta valorează mult mai mult decât bucuria oricărei achiziții de moment. Oare tu ce faci pentru tine din viitor? Nu uita, un pas mic azi este unul în plus de la haos la independență financiară. Atât pentru acest material. Până data viitoare, zile însorite și nopți odihnitoare.